Acesta este Zenfone 5, apărut destul de repede după Zenfone 4, de fapt surprinzător de repede, și este primul telefon pe care îl văd aici la Mobile World Congress ca incorporând acel notch, acea inserție pe care o suportă Android 8 și pe care Essential Phone și Apple putem spune că au consacrat-o deja pe piață. Din punct de vedere al designului, noul Zenfone 5 seamănă destul de tare cu Zenfone 4. Avem același spate din sticlă cu cititorul de amprentă plasat aici. Iată, au păstrat cititorul de amprentă. Faptul că au adus această inserție nu înseamnă și că vom avea face recognition pe acest telefon. Cei de la Asus spun că este cea mai sigură metodă de autentificare pe telefon și tind să le dau dreptate. Senzorul de amprentă este bine plasat pe spatele telefonului și foarte ușor accesibil. Avem acum la Zenfone 5 două camere pe partea din spate, o cameră wide și una normală, așadar putem genera diverse efecte, în special mult îndrăgitul și căutatul efect de bokeh. Dar improvementul acestui telefon vine mai ales sub capotă, deci la interior. Da, man. Ai înțeles? Un ecran Full HD Plus, practic avem un telefon de 6,2 inch, dar al cărui ecran acoperă practic aproape toată suprafața telefonului, de fapt mai exact 90% din ea. Avem o interfață modificată în bine, zicem noi. De fapt, cei de la Asus spun că este cel mai, că acest Zen UI este cel mai apropiat user interface pe care ei l-au făcut până acum de un Android stock. Da, este simplu, este ușor de înțeles, este intuitiv și se mișcă foarte, foarte bine. Foarte puține aplicații preinstalate, de fapt, dacă este să o luăm, sincer, sunt doar vreo două. Văd un Facebook, un Messenger, un Instagram, practic basic. Dar partea cu adevărat interesantă vine tot la capitolul cameră. Mi-este foarte clar că la acest Mobile World accentul a căzut pe partea de imagine, deci pe camerele telefoanelor și pe partea de software. Ok, haideți să vedem ce poate deosebit această nouă cameră. În primul rând, este multă inteligență artificială implementată în acest telefon. De fapt, inteligența artificială este vorba de algoritm de machine learning. Adică, de exemplu, în cazul, haideți să luăm cazul ecranului, pentru că și el are o astfel de capabilitate. Ecranul practic își poate schimba temperatura de culoare și luminozitatea în funcție de condițiile ambientale. De asemenea, camera recunoaște acum până la 16 scene, adică știe ceea ce pozează, că este vorba despre mâncare, că este vorba despre animale sau despre peisaje. Camera își ajustează toate setările în funcție de ceea ce vede. Așadar, un algoritm implementat pe această cameră care să facă din tine un fotograf minunat, chiar dacă nu ești. Recapitulând foarte pe scurt noutățile pe care le aduce Zenfone 5, avem notch, inserția, avem o cameră duală pe spate și AI implementat atât pe partea de ecran, care își poate schimba luminozitatea în funcție de condițiile de ambient, cât și pe cameră, care este capabilă acum să recunoască diverse scene. În rest, ar mai fi de menționat faptul că avem o suprafață mare de ecran într-un telefon mai mic, adică un ecran de 6,2 inch și aceeași construcție premium pe care o așteptam din partea celor de la Asus și oarecum asemănătoare cu Zenfone 4. Gentle 5G in June.